Ce face Zac? Unde e Zac? Ce face Zac? Ce mai faci? Ce face Zac? Unde e? De ce nu mai apare în videouri? În videoul de astăzi o să vedem ce mai face Zac. On the road, I've been away for far too long. But now I'm on my way back home. I hear the west winds calling. I'm a name. They're telling me to head your way. Voi vă plângeți că v-a fost dor de Zac? Păi noi ce să mai zicem? Da, ne-a fost foarte dor de el. Nu ne-am văzut de 2 luni și jumătate. Trebuia să ne vedem imediat după ce ne-am întors din Africa, după 1 lună și ceva. Dar nu ne-am văzut pentru că Hamza s-a îmbolnăvit de pojar. Și pentru că boala asta este foarte contagioasă și pentru că Zac are probleme cu plămânii, ar fi fost a-a. Deci în niciun caz nu trebuia să ne întâlnim ca să nu cumva să ia boala. Și de asta s-au întârziat lucrurile și programul și abia acum am putut să ne vedem. Sara s-a dus la gară împreună cu mama ei să îi întâmpine. E foarte simplu transportul ăsta, ei vin de la ei de acasă, se suie în tren și apoi 4 ore pe tren liniștit, se pot ridica, se pot dezmorți și am ajuns la concluzia că transportul ăsta cumva de la ei la noi este cea mai bună variantă. Am mers de multe ori după ei cu mașina, dar nu... E mai bine așa, e mai bine așa, mai simplu pentru ei, mai relaxant decât să stai în mașină, pe tren e mult mai simplu. Hai, vii la mine? Vii la mine? Vii? Păi de la tine, la tine vrea. Wow! Wow! Asta e bine, mi se rupe inima, dar e bine. Că tot la părinții tăi vrei, da, e bine, da, iubi tu. Uite pe cine avem noi aici, a venit de 3 minute la noi acasă. Nu mai știu unde ești? Adevărul e că nu ne-am văzut de câteva luni. Ce drăguț ești tu. Dar e așa tristos cu noi, nu da, ne mai știi. Da, cred că e curios tare de orice lucru. Eu, ce scump ești tu. Cunoști locul? Cunoști locul? Pup, pup, pup. Le pup? Vă dă pup când îi ziceți pup? Da, dă pup? Îmi dai pup și mie? Dai pup? Haide, mă! Uite, mă! A fost așa fain să ne conectăm din nou cu Zac, îl pupă cim pe Zac. Vedeți ce fain s-a dezvoltat? Are el o chestie acum cu piciorușul acolo, cu mersul, încă ceva nu e prea bine, dar... La vorbit, la față, radiază, e foarte fain. Urmează să planificăm o plecare în Italia la control pentru inimioara lui. O să fie undeva prin mai. Dar în rest, așa, la cum e el, cum s-a dezvoltat, e bine. Ce șmecheriști să faci acum mai nou? Da, stai în picioare și mergi. Da, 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 mă. Ce colecție de dinți ai! Da. Foarte fain! Hai, uite cum le ia medicamentele, nicio treabă! Obișnuit! Ce scump! Am și băgat la mâncare. Am avut niște carne de porc prin frigider, sos de roșii, am pus cu sos de soia, cu ceapă, cu usturoi, cu de-aia, am făcut-o în mâncare așa. Vă place? Da. Mm-hmm. Cartofi a făcut Sara așa la cuptor, fiers cu salată, mâncare de aia inventată pe loc. Zac, Maria și Grigore nu au venit la noi acasă doar pentru o zi sau două, ci pentru aproape o săptămână. Grigore o să meargă la Târgu Mureș la un curs de frizerie. Vă povestesc imediat despre ce o să fie vorba. Cea mai mare bucurie pe care am avut-o și impactul pe care l-am avut și am zis wow, este că Zac s-a dezvoltat și se dezvoltă foarte bine în familia lui. Amzi, ți-a fost dor de Zac? Da, foarte mult. Da, ce fain. Amza! Pop, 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 pop. Pop, dai tu pop. Așa și zici să dea ție pop. Da, pop. Pop. Zac? Pop, pop, pop. Pop, uite, pop, pop, pop. Bravo! Da, uite, vrea da, pup! Da, da, vrea să-ți dea, vrea să-ți dea, bravo! Te pup! Bravo, te pup! Vezi că stă și se, uite, se ține singur de
de masă, vezi? Ce? Ce faci, măi, greieraș? Greieraș, ce faci? Bine? Da. Oh, scumpică. Rapida. Grigore, ce mult îmi place cum îl iubești. Ești un tată foarte bun. Da, mi-aduc aminte prima dată când l-ai luat în brațe, parcă nici nu știai să-l ții. Acum, după câteva luni, pac, îi da jos compleu ăla, cum îl ții într-o parte, stai că-i pun aia. Deja ai prins digitație. Dexteritate. Bravo, bravo. Așa sunt tații adevărați, se implică în creșterea copiilor pe toate părțile. Pe lângă faptul că îi iubesc, îi îngrijesc, merg la muncă pentru copiilor, tații adevărați și îngrijesc așa, ca o mică părticică de mamă trebuie să fie și în ei. Cum crește și cum coboară. Hai să vă explic puțin cum este treaba între Grigore și frizerie. Deci, când a venit Maria la noi acasă, dacă vă duceți aminte când ați văzut seria Zac, deci când a venit la noi acasă, Maria acasă îl ia pe Zac și s-a întâmplat chestia aia cu salvarea și cu sunatul la 112, ea mi-a dat un interviu și în interviu a zis că Grigore este pasionat de frizerie. Niște prieteni ai mei de la Târgu Mureș au văzut videoul și au zis, Paul, dacă Grigore vrea, îl așteptăm la Târgu Mureș la un curs de frizerie. Așa că, Mădălin Medeșan, îți mulțumesc din toată inima. Și de asemenea, Sergiu Bursan, vă mulțumesc, băieți, foarte mult că ați făcut întâlnirea asta posibilă între Grigore și voi. Primul pas, îi vârtejul ăsta din spate. Dar și părul trebuie pieptănat, exact cum îi crește, vezi? Poate un pic mai lămește, mai încolo. Bravo. Bun. Clar, a fost o experiență faină. Mă bucur că l-am cunoscut pe Grigore și am putut să-l ajut în primul rând. Și chiar am rămas surprins că poate să prind așa repede. Adică cum îi ziceam ce să facă, bam, și făcea bine. Cam așa, mi-a plăcut mult și mă bucur. Mă bucur că au venit. Dacă mă gândesc cât de repede au prins ce am arătat în 3 zile, pe o scară de la 1 la 10, au prins 10, adică 100%. Tot. Ceea ce e incredibil, nici mie nu vine să cred. Chiar opris tot ce i-am zis. Acum, important e ce face el cu asta după, dacă pune în practică sau nu. Dar da, opris foarte repede. Deci Grigore, Maria și Zac au venit la noi acasă, au stat pentru una, două zile, iar apoi la Târgu Mureș cu Grigore, unde a stat și el acolo la curs 4 zile. Și mă bucur foarte mult că am auzit că se descurcă atât de bine cu tunsul și că nu e doar o pasiune, ci este un talent. Grigore, avem încredere în tine că o să te ții de treaba asta. Ar fi mega, mega păcat să îngropi talentul ăsta și noi o să-l încurajăm să-l dezvolte și cu adevărat să fie un frizer de top. Cine vrea o tunsoare de la Grigore? Să ridice mâna sus, să ne lase în comentarii numărul de telefon și glumim. Când o să-și deschide frizeria, vă anunțăm. Stați liniștiți. A fost fain. Mă bucur că l-am cunoscut pe Mădălin. M-a ajutat. Bun, Grigore. Eu îți urez succes și sper să chiar să te îndrăgostești de meseria asta, să pui pasiune așa cum ai pus pasiune aici când ai venit la mine și sigur o să reușești 100%. Mădălin, îți mulțumesc foarte mult și Grigore îți mulțumește foarte mult și vouă o să vă las un link în descriere pentru cei care sunteți din Târgu Mureș sau din zonă. Mergeți să-l cunoașteți pe Mădălin. Am fost și în parc, l-am dat și pe Zac pe leagăn. A fost prima dată când s-a dat pe leagăn singur, nu ținut în brațe de cineva, că leagănul ăla cu chestia aia la brâu, știi, îl ținea ca să nu cadă și se putea da singur. Cât de frumos a fost. Ia uite aici. Ești pregătit? Tare? 2, 3 și... Wow! Woo!
ajunge acolo, sigur. Bravo, bravo. Și bineînțeles că am fost și la ziua lui Alex. Dacă vă aduceți aminte, Alex, Sara și Anais au fost cu noi în Africa. Acum va trebui să faceți cunoștință și cu ceilalți frați ai lor și încă o dată cu Sara. Ei, Alex, la mulți ani. Ce scump ești. Ți-e dor de Africa? Cam cât de mult? Atât, cam cât? Atât. Mamă, super. Astăzi este ziua lui Alex, face 10 ani. Făcut o planetă și mai mult. Da, deja are 10 ani. Cum ești, bine? Îți place și aici, la Râșnov? E frumos și aici? Peste tot te plimbăm. Op! Cine să trăiască la mulți ani? Mamă, ce idee! Bravo! La mulți ani, Alex! La mulți ani și Zac, care a făcut acum un an și 6 luni. Vrei să-mi dai un pup? Vrei să-mi dai un pup? Ia, pup! Oh, e fain! A venit să-mi dea pup! Vrei să-mi dai și mie? Da, uite, exact acum când iese soarele, mergem și noi acasă. Am venit puțin aici la Râșnov, la Sara, ca să îi zicem la mulți ani lui Alex. Dar pentru că este prea frig, o să mergem la noi acasă și mai stăm acolo împreună, pentru că altceva să stai în casă, altceva să stai să te bată vântul. Bă, voi ce faceți acolo? Bine, ne distrăm. Vă distrați? Nu. V-a fost dor unul de celălalt? Da. Cum e, Melissa, s-a schimbat? Cum ți se pare? Voi ați văzut-o pe Sara în videourile astea din Africa în care era doar cu doi copii? Numai că aici o vedeți în formulă completă. Da, 27 copii, foarte mulți. Câți copii? 8, 9, 7, doar 8. Copii, puțin ca să ne liniștim și noi puțin adulții așa. Am o idee. Vă pot pune un film la Scarlett în cameră. Căutăm un film fain. Poate chiar un sezon. Da! Poate chiar un sezon. Ce? De 20 de seriale, de episoade. Ce? Nu, mă, nu. Hai să găsim ceva fain. Și punem în camera acolo. Haide, Scarlett. Make some coffee. Cine vrea? Yeah. Ah, l-ai curătat. Stai. Câte jumate? Tata. Da? Mai tu de acolo te uiți la film? Da. Da? Și eu. Ia. Cum e filmul până acum, e fain? Super. Bă, ceva Denisa, ce zici de musafirul nostru ăsta micuț? Exact. Nici măcar nu-i musafir, dar... Mă întristează că nu mă mai știu. Da? Aproape deloc, cred că uite-te la el. L-am luat în brațe și... Prea multe mâine. Așa de la mine. Blânduțul mic. Da. Nu e așa blând. Da. Așa blând. Deci îmi place blândețea lui Maxim. E cam, e mai pelene. Ia uite-te la cine conduce. Barosanu, s-a așezat bine? De la mine! Sunt eu, Paul! Hei, Zachilintos! Nu mă lăsa să vorbesc singur! Dă-mi și mie un semn! Sunt atât de încântat că mă salut și pe mine! Te iubesc mult, să știi! Pe 5 Minicraft și sunt videourile toate, fiecare mișcare e cât un sunet. Stai sus, scoate acolo. Ce știe de glumă? Iar. Bravo. Paul, nu știam de acest dar al tău. Chiar că are talent. Da. Ma. Bravo! Acum putem să facem o scenă de aia mai de horror. Așa! Ei, da!
Ești foarte dulce. Așa. Așa. Bun, așa, acum pe aici, așa, pe aici, asta e, bravo! Și acum șmecheria a doua, așa, hop! Sophie vrea și ea. Sophie nu poate să meargă, are o paralizie de aici, de la brâu din jos, dar încercăm să facem noi o șmecherie cu ea. Așa și hop, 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 hop! Bravo, bravo! Hello! Vai, ce scumpă! Ce foarte scumpă tu! Un spectacol de gimnastică, da? Și balet. Gimnastică și balet. Ok, haideți. Vă cânt eu? Doi, trei și... Scârți, scârți! Pă muzica asta! Bravo! O troapă riplă cu triplu truf. Bravo! Oh, cine e așa drăguț? Ia uite ce freză are el. Da. Wow! Dar costumașul ăsta cu dinozauri, ca astea. Ei, dinozaur mic. Scop. Haideți la masă. Da, la masă. Ia uite cum arată bucătăria. A gătit Sara niște paste cu bacon și cu brânză. Nu le numim carbonara pentru că italienii ar zice că nu sunt carbonara astea. Este duminică seara acum. Mâine este o zi de școală. Melissa, bucuroasă de ziua de școală? Nu. Și eu nu sunt bucuroasă. Nici tu. Nu ești bucuroasă. Fac o arză. Ce e asta? Desenezi pe fiecare din asta? Uh-huh. Cervețel? Ioi, deci știi ce face? A desenat, avem din alea cu model, mă. Și-a luat din astea simple. Și le-a desenat să fie cu model. Să avem șervețele frumoase? Da, doar ți arăt unul. Vai cât de scump. Cele mai frumoase șervețele, le mulțumim. Da. Uite, cu model, da. Nu? Da, au design. Design, bravo, Amza. Super, frumoase. Nota 10. Doamne, cât de scump e. Ce iubire arăți tu! Bravo! Iubire! Ce fain s-a transformat! Și câtă dragoste emană! Și-a pus în căști o piesă, știi? Și bate după ea. Nani cu tine. Nani cu tine. Opa! Nani cu tine. 3, 2, 1. Cine merge la Nani? Ia uite cum merge la Nani. Bravo! Bravo! Ziceam într-un video anterior că urmează campania Fără Bariere, tot adevărul despre droguri,
intră pe www.farabariere.ro. Acolo o să vezi cât content, câte mărturii, caravana unde este și să știți că avem foarte multe orașe prin țară unde o să ajungem. Intrați pe Instagram că am postat acolo și o să postez tot timpul locațiile în care vom fi prin țară, da? Deci cu mare parte dintre voi aș vrea să ne vedem în realitate. Vă aștept la campanie. Acesta a fost vlogul de azi și da, a fost foarte fain. Eu m-am uitat la el, la tot și a fost foarte fain. Ne vedem! Pa, pa!